Aha. Ce-i Da. mă? Ce-a bătut un Te-mi pis, da. Dă să-mi dea și mie una. Au făcut gura. Dar cum îi dau? Nu pot să-l bat. Eu mă ascund în porba. Ei, bă, dar cum dădeam drumul la cameră? Nu știu că eu m-am ascuns în porba. Dar bă, prost. Filmare toată. Mamă, dar ești că din canale vorbești, așa se aude în joc. Haide. Ma ce pur. Na, bă. Ok, hai să facem treabă. Flashlight nu avem, numai night vision, așa-i? Da. Dai seama. Și ăsta are baterii, bă, ești prost? Pune-l. Am găsit heal și nu știu ce e asta. Pick up, îi Small lasă. battery. Bă, ăsta e închis. Dar de ce stau cu... Uite, open. Hai, bă, aici. Uite, e o femeie. Dar ce fac cu bateria? Nu pot să mi-o scot din mână. Am o baterie în mână. Nu știu, am găsit ceva documente. E fac, bă, Polimiu. Hai, intrăm în pușcărie. Pe acolo sau pe aici, bă? Hai aici. Hai, închisă, nu, e închisă. Vezi că, cică, dacă faci mare gălăgie, te aude ăștia. Uite, bă, că eu... Bă, că-l curentează pe ăla. Ăla l-auză. Da. Vine aici. Ca Sparta, v-am făcut mamele în gură și... Uite alți psihopați. Am găsit loc. Mă transmit, mă, Sparta din mine. Why are you gay? Băga mea și pula. Deschis ușa cu forță. Ma. No, s-o vezi și pe tine. Mamă, cum te-au cu aia drogat și te-au triplu. Stai, bă, că am ceva în... Țigane, cam bag. țigane. De că am deschis, stai, mă. Stai să văd ce e aici. Dacă tot m-au curentat altă baterie. Stai că-mi dau cu revenială. Ai, camionul, mă. Bă, ce pula mea, am văzut o fantomă neagră, mă fut-o în gură. Mă fut-o în gura până tine, eu trecut cu aia, tu n-ai văzut-o și m-o drog... Hello, motherfucker. Gata, acum, uite, ăsta e mort în dulabă, pula mea. Ăla a deschis când de astea blocate. Hai, vedem ce pe aici cu aia. Uite, Hai, dacă... hai aici. Hai aici. Bine. Deci mă țigare pulă. Na, bun, și acum... Trage, nu s-o suni de ăsta. Alo. Păi și cum ți-o trag în sus că o picat el? Da, uite-vă. Bă, dar mai bine veneai tu în coa, tu-te în gură unde mai răsat. Pula mea! Marci! O venit unul în fugă către mine, dă-te morții, mă, că a stropit ecranul, băga mea. Hai de pula mea, coaie, cum am Hai, venit. deschide porta. Hai, înapoi. Stai. Uite-l, mă, putul în gură, că iară vine, mă, Hai bă. înapoi, mă, bă. Hai Dar înapoi, unde o deschide deschid, ușa mă, aici. că unde? Ei, uite-mă asta, mă, gata, mă. Dă-te în pula mea, că am cap, hai și tu aici, să te cași tu pe tine. Hai de pula mea, din fugărește care v-am bag pula. Închide ușa. Închide ușa. Da, tu crezi că nu poate să deschidă ușa? Oare pe Da, acolo? bă, pula în degetele lui. Oare pe acolo? Dar nu cred că pe acolo, bă. Uite-l ăsta, eu ars pula, coaie. Eu ars Eu pula. am pula. Aici, pula mea. Iar drogat, dar ce dracu, iară Hai vine... să mâncăm. Vine fantoma aia, cred că, bă. Are boală, Nu, uite-l în stânga, uite-l! A fugit pe mine, mă. Bă, nu stai antidot. Uite aici. Da, bă, am... Stai așa. Nu mere. Bă, hai pe aici, uite pe aici, bagă-ți. Mamă, da. Să-mi dau o venă. Nu mai bine... Țigane, Uite, iar țigane. antidot. Bă, trebuie să mergem. Da, scoate-ți-l din gură că mă sperii și tu. Hai, că iară mic gură. Du-te așa pe snici. Să nu facem gălăgie mare. Nu, noi în timp ce urlăm. Hai de pula mea, dar mă doare gâtul. Ia, hai că este antidot aici, el. Nu pot să... Dar nu că am. Am. Hai da. Așa o să mă pușem. Cred că e și o fantomă în jocul ăsta. Ei, noi pe aici am fost, Reach mă. the security room to open the jail gates. Oare pe aici, pe găurica asta? Mai ce-l chinuie pe ăla. Da, mă, pe aici. Bun, am făcut prima misiune. Destul de rapid dacă mă întreb pe mine. Uite. Ăștia psihopați de aia n-au treabă. Era fain dacă... O să vină Chris. Uite-l. Jack Sparrow. De asta e ăla, comandantul Bucea, am un polo de 1 metru. Mamă ce-i dă. Dar asta nu e horror cu aia.
Du-te pula mea! Marci! O venit unul în fugă către mine, dă-te morții, mă, că a stropit ecranul, băga mea! Bă, s-au lăsat astea. Vezi că get to the snitch. Ok, hai. Dar cu ce l-o coi? Cu pulile. Adrenalină? Cu pulile. Aud pe unul aici, că plânge. Uite-l. Ce fac? Hold. Hai să-l împingem, bă. Trebuie să-l împingem, ăsta e snitch. Uite-te în spate, dacă vine ceva. Grijă că e fotostin. Haide, pula mea, sus. sus. O stins becturile. Împinge coi! Hai, împinge, că te țin. Dar nu mere, reach the basement. Trebuie să mergem în O să-mi bag pula. Uite ăsta. Asta ce caută aici? Nu știu cum. Dă-ți așa, să famă. Dă-mi sticlă. Așa. Ce dracu? Hai, e pula. Și o să... Mamă, eu sugea, bă. Eu sugea în timp ce omorâ, bă, pe Mă, ce-ați făcut, mă? Păi, dar dă și mie sticlă, de unde ai luat? Asta ne arată pe aici, bă. A, trebuie să ridicăm. Haide, ține apăsat. Mamă, dacă vedem ceva, am un bac pula. Hai că mă duc eu pe... Dar de ce m-am dus eu și tu poți să mai vii? Am 3 rânduri de crier. Da. Haide. Hai repede că am impresia că e cineva la spate, vină. Hai de pula mea. Cred că ăsta e... Nu. Bă, uite, lasă-te jos! Mă băgat în forma, că dă-te în pula mea! Îl aud. Dar nu-l văd. Auzi că o să bleed out, honey. Unde ești? Ce-ai văzut? Hai acolo, taci. Dar nu te aude el. Dar nu l-aud pe el, pula mea. Stai că iau și ieși și eu, mă. Dă-l mă în pula mea, dă-le că e moș cu băți. Unde-i? Hai de pula. Nu știu ce s-a auzit. Uite-te bine, pulă, că dacă vine ăsta după noi, mă. Hai pe aici. Chiar aici trebuie să mergem. Bă, e o mină! Vezi că e mină acolo. Bă, altă mină. Hai de pula mea, ăsta e dement. Nu acolo. Uite-te pe jos la mine, că... am crezut că e grenadă, dă-te în pulă. Benzină ne trebuie, cred că așa-i? Da, mă, refuel de generator. Ne trebuie mină. Bă, nu zic că vine! Fugi! Unde-i? Nu pot să fug cu canistra, bă! Nu pot să fug cu canistra! Dă-o în pula mea! Ai închis? Stai că trebuie să iau canistra. Nu mă băga, nu pula! Nu s-a făcut gura, mă, din fus, mă muie! Bă! Ce facem cu canistra? Păi trebuie să luăm canistra aia, bă! Dar nu pot să fug, de ce nu pot să fug? Uite-l, mă, băga mi-ar și pula în mă ăsta. Hai că-l distrag eu și tu iei sticla, bă, fii atent. Stai, dar nu stai acolo, mă, pulă, că o să te vadă. Uite cum mă vede, cred că. Nu, lasă-l să vină după mine. Fugi! Bine, mânca mi-ai pula! Na, îl vezi acolo încă? Bă, te aud în stație. Hai, da, mă, muie, hai, da. Hai că vine după mine. Hai că vine. My name is Jeff. Că prost s-a dus. Hai da, vină numai că... Hai că am închis ușa aici. Hai că trebuie să deschid ăsta. Și treci repede, poți să vii? Mă vezi? Hai, băga mea și pula. Hai, da, mă, la poartă aici. Unde-s eu? Stai să pun benzină în generator. Acolo e generator. Bă, vine! A, dar nu, că nu te vede. Dar ăsta e orb, să-mi va pula. Stai, mă duc în spatele lui și închid ușa. Cum m-a văzut când a vrut să închid ușa în spate. Dar tu unde pula mea pui benzina aia? Am pus în generator deja. Mamă, ce fain că avem stații, bă. Hai de pula mea, ce e aici? Hai să merg. Nu mai am baterii, nu mai am baterie la energii. What? Bro, what are you talking about, man? Hai de pula mea. Nu mai am baterie la căști. Nu la căști, la astea. Start the generator in the basement. 0 din 1
morții, mătii. Hai că am găsit sticlă. Dacă vine când îi fut eu o sticlă în... Bă, dar ce e aici, doctor, să avanți? Nu să plângi generatorul. Unde-i? Tu să ai. Și el și generatorul. Stai că îi schimb, mi-au bateria de la ăsta. Așa, gata, am baterie. Aici o luat-o și el, pula, uite-l. Vezi că e fapă. I-am putut o sticlă în muie. Să uși, pula. Ți-am dat o boștoacă. Bă, vine după mine, vine după... Nu! Dar eu, unde e bine? Nu, mă, pula, e acolo, du-te de ce, du-te de ce. Las că la demenez. Să-mi dau. Hai, da. Hai, mă, muie, bă, mă vezi? Dar uite ce prost că ești lângă el. Bă, pulă! Așa. Hai, da. Asta e pistol, stai căcat, mă. N-au ce prost, îi dă drumul numai la generator, că e handicapat, stau lângă el. Ah, ce prost ești. Am închis ușa, nu? Ma bun. Dacă o spart ușa. Vai, ce țapă meu dacă vine până spate. Ăsta e spatele meu. S-ar putea că nu-l mai văd pe aici. A, nu, e aici, e aici, hai numai. Nu, iar nu mai am night vision, băga mea. Unde ești cu aia, că nu mai am night vision? A, ai pornit tu astea, bun, perfect. Hai, da. Miau. Bă, ce mai sper. Stai că dacă vine nu putem să deschidem aia, deschide tu aia. Ne-l aud undeva mai departe. Intră pe sub. Hai, da. Bun, Hai, că țin, hai. Hai, da. Dar lasă-te jos. Intră, pula mea, așa. Lasă. Bă, ce pula mea! Eu n-am făcut nimic cu aia, o rămas deschisă. A, trebuie să-l ducem pe prostul ăsta înapoi, na, hai. Hai că eu țin de 6 cu sticlă. Îi fut una în cap la ăla dacă vine. Păi dacă e fantoma, ce faci? E fantoma, trec pe ea. Practic am făcut-o. Dar de ce stă țar și la pulă cu aia? Nu știu, dar numai primul. Uite asta e dopamină. Uite siringă cu aia, ce? Siringa asta? Lasă seringa, împingi acolo. Asta e de adrenalină, bă. No, bun. Find the key. Hai să vedem unde e cheia. Știi că era o cheie într-un mort. Ire, chei. Ai de fapt. No, bun, trebuie să căutăm morții. Bă, m-am uitat la televizorul ăsta și s-a deschis ușa. Gata, am găsit cheia. Ai găsit-o? Sau? Dar ce dracu fac, îl mângâi? Ei, trebuie să da, mă, trebuie să caut în mați acum. Ex. I-am găsit cheia, bă. Gata, hai, da. Să băgăm cheia. A, dar nu-i cheie. Ba, e cheie. Hai, da. Cum e pe aici, patroane liber? Bă, pot să fug cu el. Ce n-ai zis că pot să fug cu el? Eu știu. Nu știu tot latră ăsta aici, da? Stai că am obosit în pula mea.